Seara bună, dragi prieteni, bun găsit la Cronica de Noapte. Răzvan Cornățeanu va veni în seara asta. Se apropie de casa presei. Până atunci, până vine el, să intrăm în dialog și să discutăm și subiecte la care el este foarte priceput. Rusia, Ucraina, Coreea de Nord, în general politică externă. Asta îi place lui foarte mult. El se și plimbă de colo-colo. Jobul lui de manager de presă este în afara granițelor în acești ani. Deci până vine Răzvan, vreau să vă aduc la cunoștință. Probabil că știți deja, dar să intrăm un pic în câteva amănunte și să evaluăm acest caz al profesoarei din București, care pur și simplu a fost executată de primărița Firea, de, cum zic eu, vrăjitoarea din voluntari, sau scorpia lui Pandele. Deci, Gabriela Firea, primărița Capitalei, sigur, nu avem legătura directă. Ea a dat ordin și a făcut. Da, astea sunt faptele. În ianuarie, când era zăpada prin București, mare sau măricică, și au fost niște zile libere pentru elevi, după care elevii au venit la școală. Dar Firea, într-un populism exagerat și grețos, a zis, da, dar dacă întârzie copiii la școală, să nu li se pună absență. Deși dacă școală, e școală, nu? Dacă vii la serviciu, vii la serviciu, iar în București, slavă Domnului, se putea circula. Chiar dacă Firea n-a dat zăpada la o parte, o dădea doar pe la televizor, se lăuda cu cameră pe ea, că Firea face, Firea drege. Nu, era zăpada mare. Dar odată copiii ieșiți din casă, dacă tot mergeau la școală, e logic să fie prezenți la timp la școală și nu cu întârziere. Dacă tot îi scoți din casă, să fie la timp, altfel este o harababură. Ei bine, a fost o profesoară din București, o tânără profesoară, care anul trecut a luat examenul de titularizare cu 9,67, se numește Cristina Tunegaru, înțeleg că a intrat în direct și a lăsat TV mai devreme. Așadar, Cristina Tunegaru, o profesoară meritorie și meritoasă și valoroasă și dedicată, spuneau elevii, spuneau părinții că este excepțională profesoara, pentru că, în primul rând, nu se rezumă la programa școlară. Îi introduce pentru că profesoara de română. Îi învață și Mark Twain, și Shakespeare, și Cutare, și Dostoevski, ceea ce ei n-aveau un program. Copiii, toți de acolo din clasă sau majoritatea, au prins drag de a citi literatură, să descopere mari scriitori. Pentru că profesoara are acest har și se dedică total și e pasionată de meserie. Spre deosebire de mulți alții. Ei bine, când Firea a spus că va da, că dă ordin să nu se pună absențe elevilor din capitală dacă întârzie, ei bine, profesoara noastră, Cristina Tunegaru, a scris următorul mesaj pe Facebook. În atenția doamnei primar Gabriela Firea, vă informez că nu voi da curs dispoziției dumneavoastră de a nu pune absențe miercuri până la ora 9:30, întrucât primarul nu are atribuții de manager al procesului didactic. Corect. Ce-și bagă nasul unde nu-i fierbe oala? Firea. Nu este ea inspector școlar să dea ordine peste școlile din capitală. Vă rog să nu mai induceți confuzie în rândul părinților și elevilor și să permiteți inspectoratului școlar să ia și să comunice măsuri de acest fel. Paranteză, deci dacă Firea voia să ia decizia asta în capitală, trebuie să vorbească personal cu inspectoratul școlar al capitalei și inspectorul șef, șef al capitalei să dea această dispoziție. Atunci erau chestiuni legale, dar Firea nu avea nicio atribuție. A crezut ea că este un fel de Anna Paucăr în capitală și atunci poate să dea orice ordin. O să dea Firea ordin și când se intre pâinea la magazin și când se ajungă apa minerală și toate astea. Firea le face pe toate. De fapt, nu face nimic, e încurcă lume. Iată, această profesoară a pus-o la punct, dar să vezi ce a pățit profesoara. Și mai spune profesoara atunci în ianuarie, fie vă asumați închiderea școlilor în continuare, fie reveniți la rezolvarea problemelor edilitare, pe care pe semne încercați să le cârpiți cu asemenea improvizații. A fost tăioasă profesoară. Ca profesor, eu nu pot ști motivul pentru care un elev absentează. Din cauza zăpezii sau pentru că fumează etnobotanice în toaleta școlii. Ca părinte, nu trebuie să las la latitudinea copilului dacă să meargă sau nu la școală pentru că nu îi se pun absențe. Profesor Cristina Tunegaru. E bine, la nici 4 luni după treaba asta, Cristina Tunegaru i s-a comunicat că nu mai are ore la școala respectivă. Aici eu intuiesc că e și un director de școală din asta preș în fața primăriței Firea, un inspector școlar la fel. Au descoperit că această profesoară
care am trecut și la titularizare, repet, la 9-6-7, alții se târie cu 5 și cu 6 pe la titularizare și profesoara aceasta este foarte bună, așa, și s-a trezit că nu mai are ore, ești suplinitoare, nu ești titulară, că n-am avut loc de post de titular, ca atare nu mai avem ore pentru dumneata, au executat-o elegant. Și a scris Tatu Negaru, a scris așa, nu m-au inspectat, n-a venit nimeni să mă vadă la ore, să se intereseze de progresele elevilor mei, dar mă dau afară. Fără să întrebe părinții sau elevii, fără să mă anunțe măcar, un funcționar al inspectoratului a alocat din pix orele mele altui profesor. Și m-am trezit scoasă din școală. Da, pot să facă asta în sistemul public în anul 2007. Și mai spune ea câteva lucruri pe acolo. În orice caz, ne-a anunțat că a rămas fără job. Acum înțeleg că la nivel de partid, Dragnea a dat ordin ministrului educației să o angajeze alte nebunii. N-are voie nici firea să o dea afară sau să-i spune ei când pune și nu pune absențe. N-are voie nici Dragnea să dea el ordine. Toți PSD-știi fac tâmpenii și vine Dragnea și rezolvă. Vă dați seama ce tactică parșivă au. La fel, Șerban Nicolae îi grațiază pe toți corupții și vine Dragnea. Noi, domnule, nu sunt de acord, nu se poate aia ceva. De parcă numai Șerban Nicolae era. Toți PSD-știi din comisia aia au votat grațierea corupților. Dragi prieteni, eu personal sunt solidar cu această profesoară. Dacă sunteți director de școli, de stat sau private, dacă sunteți, nu știu, companii care aveți nevoie de un om de calitate, un foarte bun profesor de limba română și un om așa destoinic, nu o cunosc personal pe doamna Tunegaru, dar am văzut-o care are spirit civic, am văzut că are coloană vertebrală, că dacă firea, primărița, a făcut un abuz și o tâmpenie până la urmă, i-a spus cu coană, stai în banca dubitare. Da? Deci e foarte, foarte important să există asemenea oameni în cetatea în care locuim. Bravo ei! Este un om deosebit din punctul meu de vedere și spun, cunoscând-o numai în spațiu public, ca atare, dacă e cineva care, într-un fel sau altul, poate să-i întindă mână, o mână de ajutor acestei profesoare tinere și destoinice, părerea mea că nu aveți decât de câștigat și respectul comunității, dar și energia profesoarei Cristina Tunegaru vă poate fi de folos în, nu știu, la o școală sau la o firmă sau unde aveți, sau nu știu. Ia, de exemplu, părinții, tot faceți, bună idee, ia să facem noi o campanie, părinții care faceți, care aveți copii care iau meditații la limba română, să meargă la cât mai mulți la doamna profesoară Tunegaru. Și atunci nu mai are nevoie nici de școala lui Vanghelie sau a lui Firea sau a lui Dragnea și așa mai departe. Își predă lecții în particular, își declară veniturile, plătește 16% impozit și cu asta basta. Da? Haideți să o ajutăm pe această profesoară pentru că merită, pentru că a arătat că este un cetățean adevărat. Dragi prieteni, aici în studio în dreapta mea avem ce avem, Ucraina. Te-ai descărcat? Salut, Răzvan. Bună seara. Te-ai descărcat, Grigore, cred că ar trebui să folosim strategia asta la fiecare emisiune. Primele 10 minute, zvârși ovul. Păi stai că mai am ofuri multe. Păi nu, alea sunt, dar ăsta era ofu principal. Eu mi-am dat seama, îmi cer scuze că am întârziat un pic, dar am fost să cumpăr asta și nu o să ghicești ce e în asta. Bă, eu îmi dau seama că indiferent... Orez cu lapte, ce e acolo? Indiferent ce, îți spun imediat, indiferent ce ți-aș propune eu, am o caschetă adusă, vin din Ucraina, mâine plec din nou în Ucraina. Am o poveste senzațională a caschetei astea și de-aia mi-am și pus-o pe cap. Băi, nu faci parte din omuleții verzi de acolo. Nu, că nu e verde, nu e nu știu ce. I-am adus lui Vladimir Putin din nou hârtia igienică, că iar a călcat în străchini și avem vești interesante de la povestea cu bombele, cu armele chimice, cu atacul chimic din Siria. Iar ne întoarcem la ceea ce spunea Răzvan, că acel atac a fost premeditat de către ruși. Între timp, și o să sper să avem timp să discutăm despre asta, s-a dovedit că bombele respective erau rusești. Rusești, bombele Grigore. Bombele chimice, nu? Bombele care... care au tras America în ele. Nu, bombele care au... Omorât cu gaz sarin. Da, gaz sarin. Deci bombele care au fost încărcate cu gaz sarin. Așa. Erau sovietice, rusești. Deci Assad a luat de la ruși. A
ambasade și rușii, chiar rușii, nu, totul a fost o premeditare a rușilor, cum îți spuneam și atunci, ca să mute subiectul. Degeaba mă chinui eu, să sper să fii de acord, asta e, că asta să discutăm. Că e pe mână cu Trump și vrea să scoate din circuit. Nu era speculație, era un moment în care se ajunsese, vă aduc aminte care era momentul. Michael Flynn era prins în toate corzile, cerea imunitate procurorilor americani, promițându-le, citez, o poveste interesantă, poveste interesantă care putea să fie și despre înțelegerile subterane ale lui Donald Trump cu rușii. Bun, atunci s-a detonat bomba respectivă. Degeaba, ca să-mi continui ideea, degeaba vin eu și îți propun să vorbim despre marele eveniment al acestei săptămâni. Alegerile din Franța. Discutăm Franța, discutăm Corea Macron de Nord. Are o poveste... Macron așa are o poveste extraordinară. Extraordinară de proastă, da? Așa, de francez. Francez, așa, de da, cu profesoara lui de liceu, cum mă, Grigore, da, la Parizien, cum să te însuri, mă, cu mama colegului tău. Da, că îți place de ea. Băi, Grigore. Hai, pauză, cu asta, că vă spunem ce am adus aici. Să discutăm cu internul. Deci, indiferent ce aș face eu... Are legătură cu internul sau cu externul? Are legătură cu la ce o să mă duci tu. Indiferent ce aș face eu să te atrag către subiecte de astea curate, drăguțe, nu știu ce, tu o să mă duci tot către nămolul românesc. Tu mă duci la nămolul extern. Și atunci... Tu mă duci la derbedei extern și eu te aduc la derbedei intern. Așa. Și atunci, intuind că o să ajungem să discutăm inclusiv despre rubrica Mesilă de Traian Băsescu, așa, am adus aici două jumătăți de lămâi. Rămâi bune, sănătoase. Da. Bă, să putem să ne mai dregem când vorbim de Traian Băsescu, mă. Ce față ai făcut. Măi, Traiane, măi. Bă, nu, trebuie să iau... Vezi că nu trebuie și pentru alții, nu mai pentru Băsescu, trebuie un kil de lămâi. Nu. Uite, asta e pentru tine, asta e pentru mine. Așa. Când vorbim de Traian Băsescu, că mie cu Traian Băsescu am o mare boală acum, pentru că mi se pare cel mai sinistru personaj din politica română în această secundă. Cea mai dezamăgire, dar nu cel mai sinistru, pentru că sunt alte personaje care sunt permanent sinistre. Da, ele, Grigore, ele dar n-ai așteptări de la ei. De acord, dar să spun. Deci această rubrică Mesilă de Traian Băsescu, eu aș face-o permanentă și aș începe de fiecare dată recunoscându-mi propria vină. Eu n-am nicio vină. Eu mă simt prostit, așa. Prostit, păcălit, înșelat, dus de nas de acest individ. Eu sunt cel care, probabil din presa română, a avut și are și va avea cele mai acide cuvinte la adresa generației părinților noștri. Din motivele pe care le-am mai exprimat. Eu nu judec generația. Stai un pic, eu judec că ei au fost mare majoritate. Dar, în același timp, deci am scris acel material cu generația ratată a tatălui meu, am avut de curând chiar și discuții echilibrate pe tema asta cu tatăl meu și unul din lucrurile care m-a surprins la el a fost, domne, eu pot accepta, domne, dar nu pot să-l înghit pe acest Traian Băsescu. La vremea respectivă am zis, bă, cred că exagerez, ca și tine, ziceam, băi, sunt alții mai toxici decât Traian Băsescu. Bă, uite că, deși sunt cel care l-a nemulțumit pe părintele lui că i-a criticat generația, trebuie să recunosc public că tata a avut dreptate. În privința lui Băsescu. Când a spus că domne, orice până la Traian Băsescu, cum mă Traian Băsescu să se transforme, Grigore este vârful de lance al mizeriei anticorupție în momentul ăsta. Al mizeriei antijustiție. Antijustiție, exact. Răzvan, nu a avut dreptate tatăl tău. Antijustiție, nu anticorupție. Tatăl tău nu a avut dreptate. Știi ce? Acum are dreptate. Acum, păi nu, acum. 3-4 ani nu avea dreptate. Nu, acum mi-a spus, de curând mi-a spus. A, de curând, da. Păi, acum câteva săptămâni am ieșit și miram eu așa, bă, am văzut că era foarte înverșunat cu Traian Băsescu. Și a zis, bă, tată, mai sunt și alții ca și tine. Bă, mai sunt și alții. Bă, deci astăzi simt că mi-am adus lămâi când vorbim de Traian Băsescu, Grigore. Uite, aici. Da? Traian Băsescu, bă. Atenție. Bă. Dacă mușcă așa, rău. Nu pot să nu mă gândesc. Dragnea, Ponta, Oprea. Da, mă, dar te aștepți la ei, Grigore. Da, tot grață îmi fac. Nu înseamnă că m-am imunizat la ei. Nu, n-am niciun sentiment de trădare și de înșelătorie majoră. Orice ar face Dragnea acum, Grigore, uite, răspundem tu la această întrebare.
Te-ar mai putea surprinde ceva ce face Dragnea? Nu mă surprinde, nu. Asta atenție, nu-l absolvă de faptul că mereu face rău. Numai că mereu fură, că mereu distruge instituții, că mereu antijustiție. Nu te, este exact teoria aia. Nu te întorci cu spatele la el. Atenție. N-ai nicio încredere în el. Dragnea, că majoritatea m-au scos în stradă acum în februarie. Că Băsescu are și el 7 pitpalași. Da, domne, deci dacă o socotește așa, problema e dincolo de Dragnea. Problema e mult mai mare decât Dragnea. Așa. Adică pericolul nu-i Firea, Băsescu, pentru că nu are puterea. Care e diferența între Firea? Asta, bravo! Dacă ar avea putere, Traian Băsescu ar face prăpăd în momentul ăsta. Domnule, când a fost la putere, n-a fost așa. Da. Asta cred că este coșmarul vieții lui. Da, cred că a fost norocul nostru, probabil că americanii și ăștia au ținut în chinge. Adică, bă, băiete, ești președinte, ai un comportament. Adică ești cu justiția, ești cu asta. Știi când l-au lăsat, ca și pe Constantinescu, când ești din președinție, a devenit cel mai penibil personal. Ce mi se pare ridicol? PSD-ul care îl urăște visceral pe Traian Băsescu, observă ca și noi, în ultimele luni de zile, că dacă ar lăsa-o, dacă nu ar da aceste legi și ar lăsa-o pe Elena Udrea să își primească pedeapsa bine meritată, da, foarte probabil Elena Udrea ar spune niște lucruri despre cine? Despre Traian Băsescu. Da. Deci l-ar înfunda exact pe dușmanul lor de moarte. Da, și culmea, PSD-ul acum s-au aliat. Da, pentru că au interes comun. Așa cum, atenție, așa cum Băsescu are oameni care pot ajunge la pușcărie, inclusiv Elena Udrea. Nu, mai ales Elena Udrea. În primul rând, așa? mai ales Elena Udrea. Dar mare și prin familie pe acolo. Bun, atenție. Atenție, și PSD-ul are o armată de inși cu Dragnea în frunte care pot ajunge în pușcărie. Da, domne, e clar că ei pentru asta sunt la putere, stimați telespectatori. Ei nu sunt la putere, tată, prietenii tăi, ei nu sunt la putere ca să vă reprezinte voi interesele care îi votați ca orbi. Ei sunt la putere să-și rezolve niște chestii punctuale. Dacă unul din voi are senzația măcar că îi pasă de voi, e zero, absolut. Hai să-ți mai spun ceva, de ce nu-mi pare rău de spun că tatăl nu a dreptate... Sau nu avea mai înainte. Nu avea mai înainte. Mai acum înainte. Are. Atenție, mai acum ceva. Are. Și mai spun oameni care spun așa. Sunt pe Facebook, miile îmi scriu mie. Și zic, domne, cum m-am lăsat păcălit de acest individ, zic oamenii. Și la el, pe Facebook, scriu, domne, să mi se usuce mâna cu care te-am votat. Și spun, fraților, nu e așa. Nu regretați votul pe care l-ați dat atunci. Că era Năstase, că era Joană, că era Ponta, că era Iliescu înainte cu tare. Drept urmare. Acel vot... Răzvan nu-l regăt deloc și pentru că el a fost bine reprezentat. Adică votul meu pentru Băsescu președinte s-a transpus într-o președinție destul de bună. Mai bună decât ar fi fost cu Ponta. Da, domne, hai să lăsăm trecutul. Atenție, atenție. Nu trebuie să ne mai justificăm. Dar acum mandatul lui de senator nu e cu votul meu. Riscul este nu să-l votăm pe Dragnea. Că oamenii întregi la minte ca noi, da, spre deosebire de unii care tot votează PSD-ul, nu riscă să-l voteze pe Dragnea. N-au cum să-l voteze pe Dragnea. Dar există riscul ca unii să se gândească să-l voteze pe Traian Băsescu. Uite că eu anul trecut nu l-am votat. Dar nu pe Traian, partidul lui. Nici partidul lui. No. Anul trecut, eu aș vrea cu lămâia în gură să-i transmit domnului Băsescu, deși nu fac parte cum erați, mă, erați grupul... Nu, eram lingăi voluntari. Lingăi voluntari. Eu n-am fost în lingăi voluntari. Adică nu m-a citat că am fost mai lingău voluntar decât alți lingăi voluntari care i-a citat. Adică din proprie inițiativă. Din proprie inițiativă, din credință. Conform conștiinței tale. Conștiinței ceea ce mele. E foarte grav. Îi apreciază mai mult pe aia plătiți. Da, dacă luam bani, zicea, bă, ăsta-i băiat deștept. Ăsta nu-i voluntar. Și prost, domnul Băsescu, iertați-mă. Am fost proștea. Deci, în acest moment, eu îi promit lui Traian Băsescu, așa cum i-am promis lui Ion Iliescu, un gând, acum avem camerele pe noi, că nu va vedea veci, în vecii vecilor, el și partidul unde acționează și unde va avea influență, că dacă nu are influență, nu contează. Dar dacă are influență ca astăzi, never nu va vedea votul meu și al familiei mele. Never. L-a pierdut votul meu. Nu mai vede meu. Votul nici măcar un sfert din aia, da? 6% că l-a votat acum. Iar atenție, pentru colegii de partid, Robert Turcescu, așa, scăpați de Traian Băsescu, că vă distruge. Deja s-au rupt în două partidul. Dom'le, s-a rupt în două, în trei. Scăpați de el că vă distruge. Profesorul Vlaston a spus acum, dacă partidul nu dă un mesaj clar anticorupție și pro-justiție,
adică nu cum a fost ultima vreme, el pleacă din partid. Vlaston, Turcescu cu Tomac, iar la fel s-au eliminat. Turcescu e foarte anti-Băsescu. Păi, nu, e anti, știi cum e? Anti-politica lui Băsescu. Anti-politica? E anti-Băsescu, ce să mai... I-a mers în partidul ăla că știa un alt Băsescu, știi? Deci, uite, trag aer în piept, ia o gură de lămâie. Așa. Și vă citesc ce spune Băsescu. Faci ochii mici. Da. Îmi țin echilibru, înțelegi? Că n-aș putea. Mi-e silă de Traian Băsescu. Abuzul în serviciu este un instrument de ținere sub control al clasei politice. Trebuia să intre pe lista de grațiere. Mă, Grigore! Dar stai că spus... Abuzul în serviciu nu era domnul Băsescu un instrument și pe vremea Mătăluță? Da, dar atunci trebuia pedepsit. Atunci se pedepsea că trebuia să ții tu sub control clasa politică. Acum nu mai trebuie să mai ții sub control clasa politică. Să nu cumva să mai fie ținută sub control. Zvan. Și mai spunem cu lista. Eu nu înțeleg asta. Actele de dare și luare de mită a spus clar până la 10 ani, pedeapsă până la 10 ani, gațiată integral, propunerea lui și pentru că a existat în comisie, el nefiind membru al comisiei juridice, s-a dus și ieri, a fost și azi. Da. Și, așa? În afară de el n-a fost nimeni din afara... Din afara comisiei nimeni. Păi de-aia spun că e vârf de lace. Domnul Băsescu, iar... Atenție, Răzvan, ca să-ți dau detaliile și oamenii să dea detaliile. Nu mai pot cu Băsescu ăsta. Indiferent de cât a fost mita, putea să fie ca la Vanghelie, într-un singur contract, 60 de milioane de euro mită și pagă. Atenție, și mai spune așa, îți dă drumul din pușcărie dacă ești în pușcărie, mâine dacă se grațiază, fii atent. Da, te ascult. Și ai obligația să achiți prejudiciu în termen de 2 ani. Deci în loc să spună, băi, ieși pușcărie, întâi achizi banii și ai ieșit, așa că poate după aia dispar din țară. Nu, du-te, mai fură un pic. Mai fură un pic, da. Dar fii atent ce spune. Da. După, în 2 ani de zi, dacă nu dai banii și nu prezinți dovezi de bună credință că n-ai refuzat să-i dai curat credință, revii în pușcărie. Atenție. Deci dacă asta cu reaua credință, știți cum se poate demonstra? Nu se poate demonstra. Păi, te poți duce și zâmbești. Da. Pe cuvântul meu, auzi, să moară, să jur pe ei, să nu știu ce. Dădea Mircea Marian, de la România Liberă, dădea azi un exemplu. Zice, dom'le, Voiculescu iese din pușcărie cu această grațiere. Și spune, are 2 ani să plătească 60 de milioane, da, nu știu, 58 câte mai sunt. Fii atent. Și zice, dar el dacă îi dă 20.000 de euro la Gâdea pe lună salariu, merge la instanță și spune, dom'le, eu sunt de bună credință, dar nu am bani să plătesc statului, că îmi plătesc cu oamenii la televizor 20.000, Gâdea, 15, 10.000, Ursu, 7.000, Tudor și mai departe. Da. Dana Grecu, 12.000 și ea. Deci, atenție, și zice instanța, măi, e de bună credință, nu mai are bani să plătească statul. Săracul de el, deci, atenție, da. Deci prejudiciu... Nu, mă, nu poate fi dovedită reaua credință. Nu, dar atenție, în legea lui Băsescu, așa, în ăsta, deci nu mai era necondiționat să dai bani înapoi. Bă, dacă poți. Dacă poți, da. Dacă ai niște bani prin buzunar. Și dacă zâmbești. Dacă ai încercat zâmbind. Da, da. Dar știți care e culmea, stimați telespectatori? Plecați de la următoarea lemă. Grigore, ascultă-mă o secundă. Cu atenție. Oamenii ăștia au furat, ăștia care sunt în pușcărie și care au probleme penale, au furat de 100 de ori și au fost prinși odată. Așa era. Ei, de 99 de ori, au încasat. Da. Traian Băsescu acum, împreună cu derbedeii care vin și propun așa ceva, se gândesc să sugereze că te scot din pușcărie singura dată în care te-am prins. Da. Și cel mai rău lucru care ți se poate întâmpla este să dai banii înapoi. Unul dintr-o sută de furturi pe care adică l-ai făcut. Cu ce te-am prins? Cu ce te-am prins? Adică din 100, ai luat 200 de ori cât un milion de euro, da? Tu dai un milion înapoi, 99 rămâi cu ele. Da. Cam așa e. Aici venea Monica Macovei, stai că vine asta, asta confiscarea ultra-extinsă, care trebuie implementată, mai sunt, nu știu, un an, mi se pare că 1 ianuarie 2018 e obligatoriu de implementat în legislația penală și în România, că e directivă europeană, impusă de Monica Macovei în toate țările Europei, care spune așa... A fost propusă și adoptată. Și adoptată, da, de Parlamentul European, de Consiliul European, de toate acolo. Așa. Și a fost un procedeu destul de complicat. Fii atent. Și spune așa asta. Dacă te-am prins odată că ai furat, atunci îți confisc tot ce ai și nu poți justifica. Pentru că se prezumă că ai mai furat și de alte dăți. Foarte corect. Înțelegi? Și e mult mai realistă o asemenea lege decât cele de până acum. Bineînțeles. Că tu ai spus ceva foarte corect. Dom'le, dacă de 10 ori furi, te prind odată, de 2 ori cel mult. Alții au furat de sute sau de mii de ori. Și vine Traian Băsescu și te scoate. Te scoate Băsescu. Mai e ceva în directiva asta. Nu dai prejudiciu înapoi. Îl dai, mi se pare, cu 150 sau 200%.
Pentru că, atenție, și pe biletul, și pe tramvai, dacă te prinde fără bilet, nu iei, plătești prețul biletului. Plătești de 25 de ori prețul biletului, mă înțelegi? Da. Că asta se prezumă că ai mai circulat cu tramvaiul fără bilet și nu te-a prins. E la fel și cu furăciunea respectivă. Da. Deci, atenție, Răzvan, ai spus de Băsescu, excelent. Mâine, editorialul meu din România Liberă se numește un trădător voluntar, Traian Băsescu. Voluntar, reține voluntar. Dacă eu sunt, atenție, dacă sunt lingău voluntar, el este trădător voluntar, pentru că și-a trădat electoratul, și-a trădat voturile primite. Deci, Grigore, eu... Milioane de oameni și-au pus... Eu nu mai pot să-l văd pe omul ăsta. Deci, efectiv, nu mai pot niciodată, să-l văd. Niciodată, nu mă uit niciodată. Înainte mă uitam că deci, spuneam... Mi este ceva... Și faptul că s-a dus la comisia juridică și a participat la... Și ieri la, și la jegul ăla da, pe care ce, l-a făcut... Dar ce bine să înțelegea el cu Șerban Nicolae. Da. Și cu ăla, Tit Brăiluiu, așa cum îl cheamă pe ăla. Așa. Auzi, Șerban Nicolae ăsta, crezi că are vreun interes să explodeze bombe în PSD? Nu știu, parcă e pus să distrugă PSD-ul. E pus să distrugă și e pus cred că să scoată lumea în sală, în stradă și să răstoarne conducerea. Deci poate să existe un plan ascuns al lui, ca să spune, dom'le, dacă ies oameni în stradă și se întâmplă ceva în PSD, tot, că vin prietenii mei. Da, da. Da? Bun, deci, da, atenție, dar e prost. Adică el s-ar putea să joace triplu acolo. Da, atenție, că el nu-l alege lumea. El dacă iese în stradă, lișează lumea, mă înțelegi? Pe acest Șerban Nicolae. Ăsta este copilul din Flori, în ghilimele, spun așa, lui Ion Iliescu. Este pupilul lui Ion Iliescu. Îl ia de 20 de ani, de când era la Cotroceni Iliescu, îl tărește după el și îl pune pe listă. Și este avocatul lui, ăla lui Cătălin Voicu ăla, și șoferul lui l-a luat de la Jilava, care a zis Cătălin Voicu. Mafiotul ăla, care era interlop, Se ducea Adrian Năstase cu toată, știi când se țineau de mână și se duceau la DNA nu, în semn de susținere? Pentru Bivolaru era atunci. Era pentru Bivolaru? Gabriel Bivolaru, da. Fratele lui Guru Bivolaru, în 99. Da. Dar Cătălin Voicu a luat 7 ani de pușcărie, el atunci ce făcea? Avea rețea de judecători corupți la înalta curte. Familia Costiniu a luat și la 3 ani cu suspendare, trebuia să ia 10 ani cu executare. Deci avea judecători la înalta curte și obținea. Și sunt stenograme, interceptări. Da. Și ce spunea? Zicea judecătorul, băi, orice aș face, e flagrant, a furat, l-am prins executare. Dă-i cu suspendare. Zice, tărește procesul și dă-i cu suspendare. Și asta făcea. Știi? Noi mâncăm lămâi când vorbim de Traian Băsescu. Trebuie să mâncăm lămâi și când vorbim de Șerban Nicolae. Deci individul ăsta... Tot timpul lămâi. Atât de josnic, are textul ăla care mă scoate din minți. Știi care este? Despre oamenii neinformați. Noi suntem toți niște cretini neinformați și el este un Zeus superinformat. Zice Șerban Nicolae despre protestatorii din Piața Victoriei. Oameni neinformați care au plăcerea de a fi manipulați. Avem și plăcerea de a fi manipulați. Dom'le, așa îmi place să fiu manipulat. Șerban Nicolae, înnebunesc să tragă, uite așa să tragă sforile și să ridic mâinile. Da. Facem așa. Să ne legene cineva. Da, așa. Nu cine vă leagănă pe dumneavoastră, că cine vă leagănă pe dumneavoastră nu ne poate legăna pe noi. Știi, auzi, deci, cine leagănă pe el s-ar putea să scrie cu chirilice. Da, cu siguranță. Are același text ca Dragnea. Observi că ei au aceleași povești. Le-a avut și Grindeanu la Ordonanța 13. Nu, domnule, n-ați înțeles. Voi sunteți niște proști. E o problemă de comunicare. Da, e o problemă de comunicare. Auzi, ăștia violează în piața publică și zic că e o problemă de comunicare. Da. Îngrozitor. Ce fac ăștia acum? Sunt de nesimțire incredibilă. Ieri la vot, toți PSD-iștii, patru la PSD erau acolo și așa, unul la ALDE. Așa, zic că e interesant. Dom'le, patru la PSD. Nu erau patru la PSD, erau cinci la PSD. Nu, unul era la ALDE. Ei sunt cinci la PSD, a lipsit unul ieri, deci cinci, unul era la ALDE ieri. Așa. Deci patru PSD și un ALDE. Așa, contra? Contra a fost doar trei de la opoziție. Așa, pentru că cine a lipsit de la opoziție? A lipsit doamna Alina Gorghiu. Bravo! Și a mai lipsit încă o doamnă care e în spital, înțeleg. Eu am trimis aseară. Deci nici înainte, asta a fost Gorghiu, înainte, a trimis pe cineva. Îți spun eu cine a lipsit, al doilea nume. Dar înainte de asta, apropo de Alina Gorghiu. Măi, femeia asta a fost o catastrofă pentru PNL. Da. O catastrofă pentru PNL. Acum, la cea mai importantă zi, adică anunțată de mult timp. Doamna Gorghiu, noi, eu, Grigore și tata și încă 100 de mii de inși, vă plătim salariile alea umflate cu pompa,
nu ca să faceți 99% din lucrurile pe care le faceți prost, ci ca să fiți acolo în ziua de ieri. Și ieri și azi. Și ieri și azi. Și uite ce spune Alina Gheorghiu. Fiți atenți, stimați telespectatori, cum încearcă Alina Gheorghiu să ne mintă, Grigore, să-mi spui la final, să răspunzi la întrebare. Dacă există o diferență între modul de manipulare și de minciună al PSD-ului și ce face Alina Gheorghiu? Alina Gheorghiu despre absența din Comisia Juridică. Nu are relevanță că am ieșit la un moment dat. Strategia a funcționat. Gheorghiu, care miecuri, o citesc că e scurtă. Strategia că a fost mai prea bună, așa. Gheorghiu, care miecuri a lipsit la vot în Comisia Juridică a Senatului, când au fost admise unele mandate la legea grațierii, a explicat că a fost vorba despre o strategie a liberalilor asumată de ea. Pericolul, și acum vorbește ea, pericolul din Comisia Juridică pe tema grațierii nu a trecut. Foaie verde. A fost o strategie asumată de mine. Să-mi explici care a fost strategia. Să-i lasă PSD-ul. Rezultatul a fost unul bun astăzi, joi. Azi joi, da. Da. Dar oricând, în orice secundă, în Comisia Juridică se poate repune la vot în orice amendament, în baza unei solicitări se poate relua votul pe un amendament sau altul. Strategia a fost gândită în cascadă de colegii juriști. Astăzi am reușit să respingem amendamentele. Până nu vom vedea un vot în Senat, nu vom ști care este intenția PSD. Ieri am fost o parte la comisie. Faptul că am ieșit din sală într-un anumit moment nu are relevanță, pentru că votul ar fi fost în favoarea PSD. Lucrurile, din fericire, pentru noi au funcționat. Acum, tu ce înțelegi din experiență? Minciuni și prostii. Minciuni în cascadă. Fii atent aici. Știi cum spune este? Care a fost strategia. Strategia ca la fotbal, da. Să în prima repriză nu te prezinți, să lași pe aia să dea golul. Sau trimis doar doi jucători. Nu, stai să spun altă întrebare. Ea sugerează că a ieșit din sală. Așa. În tocmai schimb, vot, unii spun că n-a venit. N-a venit deloc. Că n-a venit. Dacă a fost acolo și n-a fost la vot, dacă ești din sală, mai grav se pare. Adică e la fel de grav, că se știa ce votează, Grigore. Ce votează. Deci trebuie să fie acolo. Da, trebuie de-aia să fie acolo. O plătim să fie acolo. Deci, doamna, n-a fost plecată doamna din Gheorghiu, noi avem senzația că dumneavoastră mințiți cu nerușinare când spuneți că ați ieșit din sală. Nu, s-a compromis complet. Că a ieșit, că n-a venit. A doua la mână, povestea cu ne faceți proști. Uite, mă șterg de flegma dumneavoastră de pe față. Mai mâncăm și lămâie. Mai mâncăm lămâie. Da, așa. Așa, gata, puteți vorbi de Gheorghiu. Dar știi că e sănătoasă. E sănătoasă. Vitamina C. Puteți vorbi de Gheorghiu. Și explicăm și mie. Sau poate mi explică cineva de la televizor care a fost strategia. Deci aveau 5 voturi PSD-ul și 5 voturi ei. Putea să fie 5 la 5 dacă ea era în sală împreună PSD-ul, cu colega ei. Per total, da? În comisie, PSD cu ALDE au mai mult de jumătate, dar nu erau decât 5, da. Nu, au fost 5 ieri. Da. Ei puteau să fie 6. Domnule, putea. Ieri erau 5 la 5. 5 la 5, da. Dar doi deci liberali... ce spune ea e minciună, că PSD-ul ar fi avut oricum... Nu oricum, că dacă doi liberale aia veneau, și atenție, da. Dacă o colega lor, că îi spun numele aici, îi spun că se numește Nicoleta Pauliuc. Nicoleta Pauliuc. Nicoleta Pauliuc, așa. Internată în spital. S-a găsit bolnavă. Ba, de... nu știu. No, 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 no. Da, dacă nu, făcea Grigore, ieri, nu. Dacă făcea ieri ce a făcut și astăzi... Nu, no, nu, no, nu, no, Grigore, nu. Păi n-a venit azi. Nu, azi n-a a fost venit, înlocuită. Da, păi a trimis pe altcineva, partidul l-au înlocuit-o. Și de ce n-a înlocuit-o ieri? Păi de asta spun, dacă era de bună credință, înlocuia de ieri. Exact. Păi nu sunt la spital, deci nu pot. Dovadă că au înlocuit-o astăzi și înseamnă că o puteau înlocui și ieri. Bineînțeles. Și dacă o puteau înlocui și ieri. Deci eu povestea asta cu, vai, nu poți să spui nimic de un om bolnăvior, sărăcuța, doamnă, ce aveți? Să vă întrebăm de sănătate, să vedem ce, dacă vă simțiți bine. Dar vă doare pipota? Nu ne interesează, doamnă, vă plătim o grămadă de bani, nu ne interesează ce faceți. Puteți sta la spital, dau un telefon. Fiți acolo, trebuia să te emiteți în locuitor, cum s-a întâmplat astăzi. Astăzi, da, atenție, un telefon la partid să dea spre băieți, nu asta, cum o cheamă? Și ați nesimțiții din PNL, care vin și băi, și păi nu, că mulți sunt complici cu PSD-ul. Ne plimbă nouă cartea, sunt bolnavă. Bă, mă dau bolnavă, exact ca la școală, la grădiniță. Da. Când nu vrea să mă duc la o lucrare de control, mă dădeam bolnav. Și aduc motivare, adveniță medicală. Băi, maturizați-vă, băi, oameni buni. Răzvan! Tu ce crezi, doamnă, că... E bolnav pe banii ăștia. Ce crezi, că în fața unui om de bună credință ține asta cu sunt în spital? Atenție! Că mi-a luat scutire, ce treacă să la spital. Școală, ce facem aici? Doamne ajută să facă bine. Dar dacă ești în spital și nu ești la parlament, dai telefon, trimite-ți pe altcineva. Mai bine să se facă bine și să-și dea demisia din parlament. Doamne, fiți atent, ca să vă protejați sănătatea, cel mai bine ar fi să nu vă mai duceți pe acolo deloc.
Deci, la ce ați făcut zilele astea, când în cea mai importantă zi, a mai fost Grigore un vot atât de important? Că la ordonanță n-a fost niciun vot? La ei, la Comisia Judică, n-a nu, fost. Nu, de când, de la alegeri încoace, n-a fost. Nu, cea mai important vot. În cea mai importantă zi, când trebuia să fiți acolo, ați fost o trădătoare. Și dumneavoastră și doamna Gorghiu, care a făcut praf PNL-ul. Și care vine și ne spune, nu, oricum PSD-ul vine și ne minte, ne flegmează, ne spune, oricum PSD-ul ar fi avut câștig de cauză. Nu, era 5 la 5. Dacă erați acolo. Atenție, să mai spunem ceva acum. Acum Gorghiu se războiește cu Raluca Turcan, Turcan având dreptate, pentru că poziția e corectă. Raluca Turcan, să o spunem și pe asta. Raluca Turcan pentru mine este a 4-a, 5-a, 6-a oară, când mă surprinde plăcut, pozitiv, domne. Da, eu da, când, da. A luat Raluca Turcan, când a luat Raluca Turcan conducerea PNL, eu am fost rezervat. Da, nu suspicios. Am zis, domne, nu are prea multe experiențe, e slăbuță. Domne, face ce trebuie. Face ce trebuie și are mesaje foarte bune. Mesajul ei vis-a-vis de și le-a certat pe Gorghiu și pe așa, și spunându-le și ca la școală. De fund în sus. Ce? Ca la școală. Domne, ca să te duci, ca să iei un examen, trebuie să te prezizi de examen. Deci primul, și le-a explicat Raluca Turcan, ca să faci o poziție trebuie să fii în primul rând acolo. Exact. Asta i-a spus Raluca Turcan. Da. Și s-a supărat doamna Gorghiu. Doamna Gorghiu, nu vă mai putem înghiți la ce ați distrus opoziția. Ce mai vreți? Mai mult de atâta. Și ați lipsit la cel mai important vot. Noi v-am până acum de un an și ceva, vă plătim pentru votul de ieri. V-am plătit. Să mai spunem o chestie de procedură. Acum votul este în Senat, la Comisia Juridică, după aia va fi la plen. După aia va fi la Comisia Juridică din Camera Deputaților, după aia la plenul Camerei Deputaților, care va fi Camera Decizională. Cu alte cuvinte, Răzvan, votul ăsta din Comisie este opțional, e facultativ. Da, domne, e un indiciu. Și la plen va fi facultativ. Adică nu merge la promulgare legea, ci merge la Camera Deputaților. La Camera Deputaților e bătaia. Dar vreau să duceți bătălia pe fiecare aliniament. Bineînțeles. La război. Bineînțeles. Nu înseamnă că la primul tranșeu nu lupți. Da, mă duc la al cincilea deja. Da. Că dai mai multe tranșee să lupți, știi? Să ai mai multe șanse de... Și, Grigore, pe mine mă irită, repet, Traian Băsescu că am vorbit, Nicolae am vorbit, Turcan zice, strategia a fost gândită în cascadă de colegii juriști. Doamna, credeți... Turcan sau Gorghiu? Gorghiu, scuze-mă. Doamna Gorghiu, asta ne credeți cretini? Tui, adică a fost gândită în cascadă și eu nu m-am dus la vot că așa a gândit strategia. Și ne-am gândit pe primul aliniament să pierdem. Da, pe primul, așa. Da, ca să revenim victorioși. Da. La al doilea... Un fel de contraatac al lui Juventus de aseară. Știi că jucau pe contre. Nu, da, dacă e la fotbal, e felul următor. Mă, nu, hai la, nu hai la box. Hai la box. Nu la box. Hai să luăm la basket cu 4 reprize. Aha, da. În prima repriză, suntem că-s 4 reprize. Suntem în sfertul 2 acum. Atenție, în primul sfert, da. Luăm bătaie de suna apa în cap, zice. Da. E 27-3 pentru ei. De ce? Că venim la al doilea, mai luăm o bătaie zdravă-ne, că până ne trezim noi. Și în sfertul al treilea vedem dacă putem recupera. Da, doamna Gorghiu. Adevărul adevărat este că dumneavoastră și cealaltă doamnă ați lipsit intenționat, conspirând împreună cu corupții din PSD și din ALDE și din ALDE și cu Traian Băsescu și împreună cu Traian Băsescu să treceți aceste măsuri prin Comisia Juridică. Ăsta este adevărul pur și nu face decât să sublinieze caracterul dumneavoastră care a influențat grav performanța Partidului Național Liberal. Dar eu și sper că la congres acum... Spre bucuria tuturor celor care mai cred în această opoziție, în liberalism și așa mai departe, nu mă număr neapărat. Dar avem nevoie să mare avem liberal, alternativă. Dar e nevoie de opoziție. Dumneavoastră nu mai aveți funcții. Pentru că ați fost la fel de catastrofă și la conducerea partidului și ca și membru în Comisia Juridică. Da, eu sper că la congresul PNL acum să se separe apele, să aibă liberalii din toată țara cu greutate în Ardeal, mai ales că acolo au primare, au județe acolo, să aibă puterea de a face ordine și pe toți pesediștii care au îmbrăcat haine liberale, ăștia vopsiții, acoperiții din PNL, care de fapt sunt pesediști, să dea, asta, se elimine. Șerban Nicolae și cu Nicolicea ăla... Nicolae Nicolicea. Da, da. Ăștia sunt problemă pe termen lung. Și Iordache, și Ciordache. Iordache, nu mai vorbim, dar iarăși Iordache... E printre cei cu IQ redus la care nu te mai aștepți la prea executant, multe. El e executant. Doamne, apasă pe putere. Ăștia sunt jmecheri. Dar știi că ăsta Nicolicea este la Camera Deputaților, ci este ăsta la Senat, președintele Comisiei Juridice. Deci Nicolicea.
Auzi, Răzvan, ia stai să te iau pe tine altfel acum. Dragi prieteni, Răzvan Corățeanu este în culpă și este complice la lucruri foarte... Ce am mai făcut? Zi. În primul rând, când era la Libertatea, mare director Răzvan acolo la Ringhie, avea o angajată numită Lia Olguța Vasilescu la Libertatea. Era o ziaristă, așa, care pe acolo la un moment dat anunța că se duce să facă politician. Ok. Dar mai grav, domnule Răzvan... Păi, și ce vină aveam eu? Nu știai că va fi politician. Da. Ce? Da. Deci... Nu ai dat-o afară la timp. Na. Dacă dea o primă, dacă dea o primă și mare salariu, poate nu intra în politică să ne norocească. Da, dacă o plătea mai bine. Mai bine, da. Da, mai bine decât au plătit-o bărbații după aceea. Vadim sau ce mai... Păi da, bărbați, da. Că în general a lucrat pentru bărbați. Bun. Acum, câteva... Nu, luna trecută, a fost numită... Atenție! Numită... Vera. La Transgaz, șefă de serviciu, la Transgaz, o ziaristă de la tabloidul Click, de la Răzvan Curățanu pe drumul. Am avut mână bună, de fapt, de asta e. Dar atenție, de ce a ajuns acolo? Că s-a măritat cu Nicolicea. Bă, uite. Și-a stat la nevasta și a zis... Nu vreau pe nu vreau pe prima nevastă, doamna Nicolicea. O vreau pe Nicoleta. Eu am avut o discuție pe Messenger cu Vlad. Colegul nostru Vlad. Epurescu? Epurescu, da. Pe tema asta. El mi-a dat primul știrea. Și zic eu, bă, Vlad, uite, eu nu pot să fiu supărat pe Vera asta. Mă. Îmi spunea Vlad, uite, ea va coordona conducta... nu știu care, investiție de sute de milioane. Ia gaz de la ruși. Noi o știm bine. Iertați-mă. Da, e ca și cum voi, la serviciu vostru, aveți, nu știu, lucrați de o companie de asta și aveți un om, hai să zicem, portar, da? Să zicem, o proiectantă, da? o contabilă, da? O contabilă începătoare. Și o vedeți mâine în măritată cu un gură mare toxic, da, gură mare toxic, politică. Și șeful la nuclear electrică. Și șeful l-a făcut conducte de gaz sau de petrol. De gaz sau de gaz. De gaz, da, Transgaz. Așa. Și a zis lui Vlad, băi Vlad, uite, știi ceva? Dincolo de senzaționalul știrii, eu o compătimesc, mă, pe Vera asta. Bă, Grigore, cât noroc și cât să zici că l-ai apucat pe Dumnezeu. Știi, viața le ține în balanță. L-am apucat pe Dumnezeu de picior, că am devenit atât de importantă, mă ocup de gaze de care habar n-am. Vă garantez că Nicoleta Vera habar nu are, zero, vă dau scris, ștampila, semnat, așa, habar nu are de domeniu. Și, pe de altă parte, deci uite ce mare așa, pe de altă parte, băi, noi nu-l suportăm pe Nicolicea 10 minute pe zi cât vorbește. Ia stă în casă cu el. Bă, dar n-a obligat-o nimeni, bă. I-a plăcut? Bă, nu știu ce i-a plăcut. Atenție. Bă, Grigore. Atenție și el, bărbat adevărat, și-a părăsit nevasta ca să o ia pe Vera. Da. Asta iar un macrou românesc. Macrou, el are, da. Cât are el? 60 și? Are 60, da. Da, așa. Un mare domn. Are și avut. Pe 40. Are ea 40. Oricum, o diferență respectabilă între ei. La fel. Un adevărat june. Tată și fiică. Deci nu, pentru mine, faptul că îl suportă pe Nicolicea în fiecare zi, duce lucrurile într-un echilibru. Adică zici, o compătimești cu tine. Eu o cunosc bine și pe ea. Îl cunosc cât îl cunosc pe el, nu mai mult ca alții, dar îl observ. Așa? Impostura, atenție, impostura eu nu pot să... Când a luat-o Nicolicea de la ziar și a făcut ea, a propulsat-o direct pe singurul loc pe care avea un EPR, atunci, în Consiliul de Administrație, al televiziunii române, la TVR. Bă, pe unii... mari manageri din România n-ar merge la TVR. Vorbim de Franța acum, pe unele dragostea le propulsează în primă doamnă. Primă doamnă, da. Înțelegi? Și profesoră. Și tu te superi că o pune șefă de departament la Transgaz. Prima doamnă nu e o funcție, e așa o chestie onorabilă. Lasă-mă, noi vorbim de dividende. Da. Deci dividendele astea sunt mai mari. Dividende și luăm pauză imediat, după aceea revenim cu ăsta care te ard pe tine, așa, dividende. Deci nu o dau jos șapca până nu vorbim de Ucraina. De Ucraina, da? Stai aici până la 5 dimineața. Până la 5. Fii atent aici. Până intre rușii înapoi în Donbass. Dividende. Obama și scrie memoriile, a bătut palma, a făcut contract cu editură, scrie memoriile pentru 30 de milioane, 50 de milioane de dolari. Da. Așa. Și la prima conferință pe care o ține, o jumătate de milion. Onorariu. E ceva să fii președintele Americii, măcar să ții o conferință după aia, nu? Da. Ai mai zis o singură chestie rapid. Te rog, vă rog să observați, stimați telespectatori, și pe tine, Grigore, să observați o aparentă identică atitudine și apucătură între atitudinea lui
viscerală a lui Dragnea în momentul în care șeful Deltei Dunării îl critică. Aia, domnule, că n-ai dat, ți-ai făcut poză cu peștele și nu i-ai dat drumul în baltă. Și îl schimbă. Da, fără, da. Și ce povesteai tu în cele 10 minute profesoara. de început cu profesoara? Cum mă să dai un om afară doar pentru faptul că ți-a bătut obrazul că ai avut un derapaj? Și culmea că aveai dreptate ăla. Avea dreptate și ăla și ea. Așa. Cum să dai, cum să te trebuie? Asta, Grigore, arată două lucruri. Unu, ei, și atenție, Gabi Firea, jurnalistă. Gabi Firea face acum... Politică, auzi, propagandistă. Nu, domne, jurnalistă. Propagandistă. Exact ce nu-i plăcea să îi se facă ei când era jurnalistă. Că dacă atunci când era jurnalistă vorbea despre cineva și el alt suna pe Voiculescu și o dădea afară, se dădea mare victimă a presei românești. Acum că învățătoarea, profesoara respectivă, profesoară de limba română, ea a tras atenția foarte clar. Domnul nostru, sunteți primari? Noi suntem cu școala. Hai să ne facem fiecare treaba lui. Ăsta era sensul discuției. N-a fost nicio jurătură, n-a fost nimica. Așa. Femeia a fost absolut corectă. Se trezește fără job. Acest cinism al lui Dragnea și al lui... Și vă rog să faceți această paralelă între cine? Între oameni prezumtivi a ataca poziția de președinte al României. Că la asta vreau să ajung. Doi oameni de un cinism cumplit care au ajuns să aibă apucături de Erdogan și Putin. Astea sunt apucături de Erdogan și Putin. Și astăzi, dintr-un Dragnea plus Firea, se face un Erdogan. Așa. Ei doi la un loc. Și Putin și Erdogan în momentul în care cineva critică, credea, pac, și știi cine îl rad? Lingăi din jur. Ai zis de directorul, de mi-am scris și eu același lucru, de directorul de școală, mi-am scris ca să-l aduc, de directorul adjunct de școală, ea care pomenește de un funcționar din minister, din inspectorat. Păi că l-a dat telefon, da? Și... Deci mai sunt niște lucruri pe care încă nu le-am aflat. Da. Da. O să facem o anchetă și aflăm. Să facem o anchetă și să aflăm de unde a venit, că se pare că n-a venit de la director, că ea nu-l blamează pe directorul școlii, deși mie mi-ar fi rușine ca director al școlii să vină. Păi s-a executat, păi ce director ești tu? Păi nu, mă, de azi, cârpă. Ce, bă, ce oameni sunt? Și cum am mers la primărie, la inspectorul școlar al Capitalei și ăla la directorul de școală. Fiecare. După pauză, discutăm și de marea revelație a vasului spion rusesc. Ăla cu oi? Ăla cu oi? Ăla cu oi. Știi care e ultima știre? Nu, lasă după pauză. O las după pauză? Da, bine. Pentru că înainte de pauză vreau să... Știi că e o știre mare pe tema asta. Uite, mai dau... Știi că s-a întâmplat ceva pe tema asta? Te las după pauză să fie suspansul. Bine, uite, cu Ucraina aici pe frunte. Pentru că înainte de pauză, da, întregim informația legată de grațierea corupțiilor pe față. Așa. Cu o postare a lui Adrian Papahagi de la Cluj, un fondator al Mișcării Populare PMP, el cu Baconschi, cu Cristian Preda, niște oameni adevărați au fondat Mișcarea Populară. Nu era Udrea pe acolo, dar între timp a venit Udrea și a dat pe toți afară și a rămas ea până au arestat ăștia. Și spune Adrian Papahagi și a amintit ce a scris el în programul politic al PMP. El, că el cu mâna lui a scris. Și acum s-a întrebat, domnule, o mai fi în programul politic al PMP asta? Sau cineva a amputat? Spune așa, corupția este cea mai gravă boală a României, tolerată sau practicată de toate partidele politice, asta e și țara. Statul de drept nu se negociază. Iar pentru crimă și corupție avem noi PMP, avem toleranță zero. Adică și Traian Băsescu, că e șeful PMP, nu? Da. Așa. Statul de drept devine... Nu, Traian Băsescu n-a citit statutul partidului și... Hai mă, că nu-l doare. Iar încep tată, prietenii lui și ăștia care îl urâți atâta. Lui Traian Băsescu nu-i pasă nici în cot, nu-l doare nici în cot de ce citește Grigore acolo. Nici nu le-a citit, nici nu le va respecta vreodată. Dar de pleșcoi îi pasă? De pleșcoa. De pleșcoa. Nu știu. Fii atent aici. Înainte de pauză să mai zic următorul lucru. Și cu asta am închis, pentru că ție tot de Firea. Știi că Primăria Capitalei a făcut mare legislație pentru logo-ul Capitalei. Da. Dom'le, 50.000 de euro la bătaie. Da. De ce 50.000 de euro? Mi se pare prostie. Să faci 50.000 de... Stimați spectatori, știți câte logo-uri tari? Deci logo-uri ca lumea. Ce vedeți voi pe reviste, numele lor, desenele, identitatea și așa mai departe. Știți câte logo-uri se fac într-o agenție de publicitate pentru clienți și pentru firme și pentru companii? Știți câte costă 50.000 de dolari? De euro. Niciuna. Niciuna, nu. Păi dacă noi, cu câteva, Grigore, două, trei, patru, la câte am făcut euro? Noi
și în compania Ringier, și în compania Adevărul, cred că am făcut sute. Logo-uri peste logo-uri. Sute. Și de alea grele, nu? Da, logo-ul, da. Da? Da? Și astăzi mai ai Unica, TV Mania, orice, Adevărul, Libertatea, orice Capital. Orice publicație, da. Orice campanie de presă, orice rubrică are nevoie de logo mișto. Deci când vine Gabriela Firea și ne spune că a organizat o licitație cu 50.000 de euro pentru logo, pe noi, ăia care am făcut treaba asta și facem treaba asta pe bandă rulantă, ne insultă. E clar că acolo, după părerea mea, mai mult de 5.000 de euro ai de ce să dai. Aia restul sunt nici bani măcar, furați, bani măcar. Jefuiți. Atenție! S-au prezentat sute de inși. Și pentru că probabil, aici spun probabil, e o bănuia la mea, parandărătul a fost enorm, băiatul care a câștigat, ca e din Timișoara, ce a făcut? Bă, de la banii ăștia, că mi-au rămas și mie de ciorbă, că restul i-am parandărâit, așa, ce fac? Intru pe internet și copiez un logo de undeva. Și a luat un logo, logo-ul orașului Taipei City, din Taiwan. Mă înțelegi? Imediat a doua zi când au luat logo-ul, l-au pus pe site-ul primăriei, auzi internauții, iaca, bă, dar repede că sunt băieții, știi? Ce, ăia din agenții? Mă, tu nu înțelege, stimați, înțelegeți odată, oamenii din agențiile de publicitate și cei din departamentele de design de la ziare fac chestia asta cum faceți dumneavoastră cartofi prăjiți acasă. Sau clătite... Da? Sau clătite, poftim, dacă faceți cum face nevastă mea odată la 3 săptămâni. Clătite, da? Ăștia sunt așa, pus. S-a făcut un creativ. Iar 50.000 de euro pentru un logo este o insultă supremă. O hoție totală. Hoție, da. În comisia care a decis ca să fie logo-ul ăsta, s-au făcut oameni precum Mirel Palada. Știi? Firea i-a luat pe ăștia să-i plătească acolo, să mai dea un bani și lor. Fii atent. Și urmarea acestei întâmplări, în care n-au nimeni nici logo-ul, l-au făcut și scump, a fost și furat, copiat, și-au anulat și acum fac alegal logo, fac altă licitație. Mă înțeleg, vai de capul lor, numai furăciuni se lipesc de Primăria Capitalei și de Firea. Și a spus așa, nu mai pierdeți vremea în van cu desene din Taiwan, iar la următorul logo să furați ceva din Togo. Nu doar așteptați pomana, luați monede din Botswana. Știi ce e Botswana? Da. Din Botswana le-am acasă. Din Botswana e și mai bine că plătesc cum se cuvine. Asta este o creație de Facebook. Am pus eu două versuri, am mai pus ceva două versuri și am făcut, iată, am făcut dedicație pentru vrăjitoarea din voluntari. Pauză, revenim. Răzvan abia așteaptă să vă surprindă cu câteva lucruri tare de tot.